Să facem farse la telefon. Da. O să facem farse la telefon, nu vă arătăm numerele, dar... Nu poți nimic, că e număr privat. Nu o să arăt numărul în filmare, deci oricum. Dacă ne pică baba, o să zice, nu mai mare oară, ai trebuit să mai... Ok. Pe bune. Atunci lasă-ne să stingem. Ok. Te răspundem, ziceam, mami. Dar nu-i pornită. Îmi pun așa fix în față, nu se arăt. Zaza, sună la alt număr că... Dar nu mai fă așa. E nervos. Ok, scriem la alt număr că zine, poate vă rog să vă abonați la canalul Nati și Bela. Da, Bela și Nati. Ok. Stați. Și dacă vă întrebați... Ce zicem? Eu zic, mami, te iubesc, ce mai faci? Zic, mami, ți-ai uitat telefonul acasă. Auziți, dacă vă întrebați de ce mi... Numai nu de prostit, ce... ca să știi că ești rău. Deci, efectiv, acum miroase oribil aici pentru că Bela mi-a dat cu parfum în gură. Adică, aproape în gură. Mami, te iubesc. Poți să te întorci acasă că ți-ai uitat telefonul. Te vezi foarte tare. Când te întorci acasă? Și de câți ani ești pe pământ pentru că de mult nu mi-ai zis. Eu am crezut că ești extraterestru. Mami, tu ești la telefon. Mă cheamă Andrea. Tu ești mami. Bișicăraile, cum te cheamă? Ce așa, am oprit că mi-era frică să nu spună ceva ce nu e ok. Și Cicăraele, și așa și după aia au spus, bine, ai greșit numărul, pa. Și mama și ea a spus, da, mami, și el a închis. Mami, te rog, vine acasă că nu mai pot și după aia începem. Mami, nu mai putem. Ne-a dat Bona, ne-a dat tanti aura de mâncare, furculițe. Ok. Așteptăm până vin fetele. Ok, unde a plecat? Veniți că o să zic la telefon sau cine, o să zică una dintre voi, o să zică cine n-a zis, Rai, sau o zis la telefon. Cine n-a zis? Eu n-am zis. O zic, atunci zice tanti la telefon, mami, mi-a dat tanti aura de mâncare, prostii, îmi vine să vomit pe aia toate, facem... După vomităm tot. Mami, mi-a dat Bona mâncare oribilă. Vino să ne iei. Nu! Bela! Mira! Deci, vă rog, ignorați-le. Ce faceți? Ok, nu-i pornit. Hai, că sună. Bela! Bela! Nu închide geamul! Bela, te deschide lumina! Îți fie lumina? Hai să sunăm și toate să cântăm până ăla de film, cum a spus Raya. Dar deja am zis, hai să mai facem o dată asta cu mami. Dar pot eu să zic iarăși. Pot eu iarăși, yes. Dar ne mai continuăm sau? Imediat. Ok, hai, Pot să zic eu. Eu zic cu mama, ok. Să nu închideți. Mami, mi-e foarte dor de tine. Când mai stai la lucru? Apropo, tu ești extraterestru. Scuze, mi-a venit să mă mic, Tami. De când vii tu ești extraterestru? Și de câți ani? bravo, Bela! Face palma! Răspunde-mi. Dar poți să mai zic și eu după aceea câți ani are? 5 ani. Da, 5 ani. Stai. Poți să mă prefac? Nu, eu o să vorbesc chineză la telefon. Mami, vezi că Bona ne dă mâncare rea. Am fi scurt. Puteți să adunați scurt? Adunați unele lucruri. Ce faci, Bela? Devin și eu. Deci, mama ce face? Nu știu că nu avem voie să zic. Așa cum să mă prieteni și așa zice prieteni colegi mai da. Ce să facem? În fine, nu să numele ca și. Deci, da. Asta nu e camera mea, nu e oglinda mea, deci filmez să știți că. Ok, n-am mai reușit acum, dar nu este nicio problemă. Acum o să mergem la plimbare și... Ce o să facem acum, Bela?
mergem pe centru și ne rămân înghețat. Uitați-vă la noi, suntem la fel. Îmi place foarte mult, mergem acolo la înghețat, că este o extra cald. Deci vreau să mai vedem. Pentru că e foarte cald și să prea așa să ne inventăm chestii. E foarte, foarte cald. Și noi tot pierdem pe unde merg ăștia, că noi tot vorbim de limba noastră. Da, și mai bine un pic să facem pauză. Și când ajungem acasă, o să fim cu voi și o să vă scriem toate. Am mâncat înghețata, n-am putut să vă arăt că am terminat-o foarte rapid. Ce faci, Beda? Da, deci știu că unii știu că unii dintre voi aveți TikTok și poate l-ați văzut pe Adi Lup, dar să știți că noi am făcut și poză pe el de ziua lui Jajunia! Iar, adică de ziua lui Jaja. Și, și este aici pe centru. Sigur aveți TikTok și așa și sigur l-ați văzut pe Adi Lup. Se vede numai gâtul. Ce? Și mulți îl știți pe Adi Lup, dar o să vedem mai departe. Dacă să-l găsim, o să-l găsim. Văzut bine, iertați-mă pentru că am ținut așa telefonul spre mine. Nu mă filma nimeni, dar în fine. Și mulți îl știți pe Adi Lup. Și dacă o să-l întâlnim, o să vi-l arăt. O să-l pun să zică el ceva. Eu nu prea am curaj. Deci prima dată când a fost ziua lui sora mea Jaja, nu știu unde, l-am întâlnit și eu prima dată n-am înțeles cum îl cheamă și am zis antilopă. Și așa o să mai vedem dacă ne întâlnim. Luăm popcorn mare! Sau doi mici și împart, cum vreți. Deci astăzi o să mă duc la Danaia, adică nu chiar astăzi, Hai, te filmezi mai departe, că... Și după ce ne dă popcorn, o să-l întreb. Puteți să vă abonați la canalul Viorica Negruțiu și... Și Bella și Nati. Bella și Nati și Alice Natalia, sau zici tu? Și Alice Natalia, și eu te filmez. Da. Așa. Mulțumim! Hai, eu te filmez. Poți să spui. Nu știu dacă... Hai că poți! Haideți, mai bine faci la alți oameni, ok? Nu știu! Mulțumim! Din păcate nu prea am avut curaj să zic, dar... Și acum o să ne ducem acum la oameni și o să le zicem ceva. Acum pot apărea, că sunt frumos machiată și ea rămâne. Ok. Se vezi bine? Nu știu. Eu nu mă văd. Arăți camera spre mine, eu de unde să știu dacă... Așa, deci unde mergem acum? Să mergem la oameni să le... Acasă? Mergem la oameni prima dată să le zicem ceva. Și... Dar degeaba ziceți așa că n-aveți curaj să ziceți și bună ziua. Bună ziua, Mărioară! Du-te! Uite că ne închid doar la telefon cu aia. Te mai arăt după pâine. Și n-avea făceam așa că era Blackpink, ador Blackpink. Cine adoră Blackpink, scrieți în comentariu și dați like! Da, și să dați like, vă rog frumos, pentru că mama mea mi-a zis că cândva o să mă ducă la concerturi de la Blackpink. Sigur o să filmez aia pe YouTube Și eu nu o să mă duc. Ce păcat. Poate nu e cu mine. Te fur. Da, mă Te fur fură. să ne ducem la concertul de la Blackpink. How you like that? Da. Muzica ta preferată de la Blackpink. Nu știu toate. O să spui acum așa una care îți vine în mine. La Lisa. La Lisa, say la Lisa. Ok. La Lisa. Ok, stai că se vede omul ăla acolo în spate. Bine. În fine. Hai, filmează-mă. Aici ne arătăm. Zicile mele preferate la Blackpink, cred că The Girls și How You Like That. Și cred că și Shut Down When We Pull Up The Nose. Shut Down. Și noi încă lucrăm de aia, dar... Și
nu știu, să spun așa lucruri care îmi plac clipul. Poate Oh My God de la Oh My God, știu care Oh My God sau Oh My God. Bine, haideți să schimbăm. Paparam pam param pam pam. Ok, să fac. What is this? Ok, noi acum ne plimbăm pe centru. Și poate ce? A venit cu Alina, Oare nașpa. Bă, dar ai pornit! Știu că ai pornit, dar mă aranjez. ăștia doi. Ok, ignorați-o. Să știți de asta. Ok. Și știu că unii dintre voi poate sunteți abonații noștri și sunteți chiar pe centru. Așa. Ce mă, ce vorbești? Ce cu, mă? Cu cineva. Bună ziua, eu sunt cineva, Benală. Ok, bine. Și acum mergem pe centru. Acum nu cred că o să mai reușim să mai facem asta să sunăm la numere, dar poate facem într-un alt video. Nu, dar să ne jucăm ceva. Ne jucăm că o să văd că Emma este mama și are foarte mulți copii și ea este săracă. Trebuie să o ajutăm să aibă grijă de bebeluș. Ceau! Am scris. Mai avem un pic și mergem la verișorii noștri ceilalți. Am venit aici în Oradea. Ok, ciao! Este timpul să plecăm de la asta, de la verișorii noștri. Dacă vreți mai mult, pentru că acum chiar n-am făcut nu știu ce, adică am făcut foarte puțin, uitați să vă abonați și să dați like. Pa!